Bună ziua tuturor! Fac acest video cu scopul de a se urmări și șoferii care conduc enervați o mașină și încurcă tot și fac înjură și așa mai departe. Sper că acest video să fie văzut și de ei, să se recunoască că așa sunt și de pe viitor să nu mai facă. Acum vă voi face demonstrația cum sunt ei de fapt, cum conduc. Băi, pizducule! Ți-a luat în voia toată drumea tău, să știi, eu n-am înțeles! Dai gaz! Că nu te băga tu mine, că mai dai să freca vreo două la bota mușare! Ia ce curva asta de aici! Și, sula, blea, de-o ți-a luat așa mașină, a? Sau măta ți-o dat de la Italia? Sau ai fost la Turcia sau la Spania, pe unde mi-ai fost la cules pepe în curul, blea! Și ia-ți acolo, ia-te, uite la asta, na? Uite tu la asta, e să treacă de pe zebră! Dacă nu te la pe capota mușare și te duc pe la tocmai... Trec și vama de la Leoșești și de la Borș și de la Slovenia, mă duc, te duc în Italia și înapoi, pe capot până să înțelegi că ies eu cu mașina, eu trebuie să măr la rol neașă, gata, ți-a înțeles? Încheia acolo că te prăști, mă știu, trag două peste clapă, mă știu, ia măr la rol și n-au pe nimeni și gata, să. Ia uite-l astea, și așa, se tormozăși drept în față, tormozăși, câte halea muș, dacă nu-ți sare, la băvaia, ce-ai din urmă pe dinaintea să-ți sară și ție, fă toți cu ideea are eu. Ha? Ia băieți, frumos? Frumos, oameni dragi? Hai, obraz și restimă și respect. Pași la toată lumea, la revedere.